niciun parteneriat cu lumea. În Iacov, capitolul 4 cu versetul 4 găsim scris: nu știți că prietenia lumii este dușmănie cu Dumnezeu? Așa că cine vrea să fie prieten al lumii este dușmanul lui Dumnezeu. Hristos nu este în parteneriat cu lumea. Apostolul spune: nu știți că prietenia lumii este dușmănie cu Dumnezeu? Conformitatea cu lumea nu va fi niciodată mijlocul de a converti lumea la Hristos. Creștinii trebuie să fie întru totul consacrați lui Dumnezeu, pentru ca biserica să fie eficientă în influența ei spre bine asupra necredincioșilor. Cea mai mică deviere de la Hristos dă atât de multă influență, putere și eficiență dușmanului. Un creștin, așa cum este descris în Scripturi, este o persoană separată de lume, în scopurile și practicile sale, fiind unit cu Hristos. El e un posesor al păcii, pe care numai Hristos o poate da. Descoperind că bucuria Domnului este puterea Lui și că bucuria Lui este deplină, creștinii nu vor lăsa lumea să piară neavertizată, fără să facă niciun efort pentru recuperarea celor pierduți. Cei care îl iubesc cu adevărat pe Hristos veghează în orice ocazie să folosească mijloacele care le stau la dispoziție pentru a face bine și ca să se modeleze după lucrările lui Hristos. Ei nu vor ceda tentațiilor de a face alianțe cu lumea, nu se vor uni cu ordinele secrete și nu se vor lega prin intimități cu necredincioșii. Cei care însă nu sunt în totalitate de partea lui Hristos sunt într-o mare măsură controlați de maximele și obiceiurile lumii. Satana este bogat în bunurile acestei lumi și este plin de viclenie pentru a înșela, iar cei mai eficienți agenți ai lui sunt cei pe care îi poate conduce să ia o formă de evlavie, în timp ce neagă puterea lui Dumnezeu prin caracterele lor ce nu se aseamănă cu Hristos. Copiii lui Dumnezeu trebuie să stea fermi pentru dreptate în toate circumstanțele. Nu trebuie să fie înșelați de cei care au gândirea și spiritul lumii. Dumnezeu are martorii săi fideli care nu încearcă să facă ceea ce Hristos a declarat că e imposibil, și anume să caute să-i slujească lui Dumnezeu și mamonei în același timp. Nu, ei sunt lumini strălucitoare în mijlocul întunericului moral al lumii și în mijlocul întunericului gros ce acoperă omenirea, asemenea vălului morții. Părinte Ceresc, vreau să renunț la orice este lumesc. Vreau să-ți slujesc ție. Vreau ca tu să mă conduci. Arată-mi calea așa cum trebuie să urmez. Fii slăvit și lăudat, pentru că știu că vei face lucruri minunate în viața mea. Amin.